face un video puțin mai special. Vom juca fără țintă, adică nu o să mai văd ținta, o să fie, nu o să mă vadă deloc. Stați puțin, așa. Și acum o să joc fără țintă. Să vedem ce o să facem. Vom juca un defuse. Pentru că să mă bag la competitiv, nu cred că ar fi foarte bine. Am jucat azi vreo 6 meciuri de Alice. Dintre 6, 5 am câștigat. M-am jucat cu un coleg la mine în clasă. Are level 25. Și chiar am jucat foarte bine. 2 runde, 2 meciuri am pierdut din cauza că eram la lecție. Da? Pierdem. Băiatul ăsta are lag. Mi se pare că să bobăie telefonul. Ori eu. Dar nu. Ba da, și eu am. Mamă, și frame-uri am. Prost se vede rău. Mi-e interesant și level are. 3. A, nu, level 2. 15. 2. 50. Asta. Deci asta acum. 1. Hai. Ăla cu level 50. S-ar putea să fie puțin mai greu de bătut. Vedeți, adică chiar nu se vede ținta. O să încerc să joc maș. Ce-am făcut? Nu știu ce a fost nedul ăla, bă. Am făcut kill. Am făcut kill fără țintă, ok. Ia și o tech nouă asta. Nu o armă cu scop. Pentru că asta fi mai comod să joc cu armă cu scop. Să vedem. Da, 27 am dat. V-am spus că nu știu ce o să fac cu fără țintă. Așa. Mă bag raș peste ei. Sper să fac ceva. Dau smoke acolo. Și nade aici. De m-am dat trecut să blocat nade un scări. Fix. Adică nu. Mai joacă-te, adică la level 6 m-am dat vintăți slabi. Nu te vintăți slabi. Cum să te joci cu tăți slabi? Încă nu că aș fi eu mai bun, dar băi, adică level 6, 7 și 8 și unul de la dânsă are level 50, adică nu ar fi corect. Da, nu am numerit. 3, bătem pe toți 3, adică și caută asta pe... Ce caută asta, n-a? Ce caută asta în pas, încă? Mi se pare că să joc fără țânt cât de prost a tras. Că eu cu țântă am tras mai bine. Da. Cred că în loc de defuse, runda viitoare voi juca un team match, pentru că e prea greu să te joci pe defuse, că toți sunt slabi. Așa. Dau flash. Și mă bag pe așa. Băga flash-ul în față. Așa, cap. Și dacă chiar vedeți că joc chiar fără țântă.
făcut 2 kill-uri în runda asta. Dacă nu-l bateți pe ultimul, apoi vă dau un cap. Ce faci, stăți? Da? Nu știu ce fac, dar nu înțeleg. Da. Ce mai e om care l-am văzut? Fac. Ce fac copilul ăsta? Ce faceți? Da. Nu știu ce fac, dar... 8, 7... Nu înțeleg ce trază. Că se cracă, da. Nu înțeleg de ce a tras el. Da. A tras. Și am uitat să vă spun, am făcut level 39, da, level 39. Nu pot să mă singur la conținut pentru că... Da, foarte echil. Am bani. Dar dacă nu fac asta, avem bani de tăte, dar... L-am omorât. De data asta. Scam puțin low. Și o să mă duc așa mai în spate. Spune că vă bate unul pităț. Bravo. Vreau să dau granata. Bomba ce e la ghijoare, da? Am nevoie de armă de scop. Cu scope. Se mai întâmplă. Nu, am început să ne revenim. Deci nu ne revenim. Eu am început meci și ei aveau 1. De data asta am flash. Nu. Nu am singur flash. Aaaa, 15 viață. Am tras super prost. Da. Am așa asta cu veteranul. Încă unul care... Da, 23 am dat. Nu avem ce să fac. Chiar cât să joc singur. Da. Și pot să fac. Dacă trebuie joc numai singur. Ca mie nu fac nimic. Da. Cine-i etaj? Din partea și lantă. De la dânșe. Da. Data asta mai joc un defuz. Poate mi-a dat niște jucători mai decenți care să joace mai bine. Tot mapa asta. Adică nu niște slăbănoși care ca așa ăștia. Că i-am intrat și tot mai multe kill-uri am avut decât dânsii făcând și de la începutul meciului. Ca slabi oamenii mei i-au jucat, da? De bine începutul meciului. Nu că început, da. Să ne vedem ce level au. 27 cu veteran. 10 și 48. Ia stai că mai intra cineva la noi. Level 13.
Mi-a luat cuțit. Da. Șmecher. Spine prin spate. Datul ăsta tot. Nimic, e foarte low. Să-mi iau așa și așa. Iar o să mă duc și o să dau neduri acolo. Nu smoke. Flash and nade. Dacă nu câștigăm, nu câștigăm, dar să luăm mult mai mult de runde. Da. Are tehnou, nu are tehnou. Să iau nade-ul. Deja au rămas 3 minute. Asta pentru că mai am un nade. Da, așa. Da, eu fără țântă. Dat șlamă prima rundă. Unde e skin-ul ăsta foarte nou? L-a luat ăsta. A, bă, nu. Skin-ul ăsta e șmecher rău. Vedem că are sticker. A, bă, nu, asta e de pe... Să-mi iau armă cu scop. Să-mi iau armă cu scop pentru că să fie mult mai ușor să joc. Să dau așa. Nu, am dat foarte prost. Aha. Mi-am dat singur flash. Am fix ce cap am dat. Ui, și usurată asta, cred că. Da. Așa se joacă, bă. Am făcut ravagii. Nu, îmi place jocul ăsta. E șmecher. Da. Nu, mi-a luat Deagle. Yes. Mi-a luat Deagle. Deși n-am vrut să-mi iau Deagle. Fac asta. Da. Haide, fă ceva, meu. Fă, please, ceva. Omorât. Așa. E foarte greu. Chiar dacă vă pare că e mult mai ușor. Dar el e foarte greu, la 23. Hai, dacă nu-l bați. Bun! Bine. Dacă nu-l băte pe ăla, bă, dacă nu-l băte... În vedere că i-am dat foarte mult damage, dar... În vedere că 1v1, cred că mai era secat de la altul. E prost. Vai, Doamne.
Sper să nu mă osibă nimeni. Să mă moare. Ok, nu nimeni. Doi la doi. Ok. Și mai vine unul. Bă, nu. Da. Mă gândeam că mai vine unul. Dar nu a venit. Mamă, ce greu e să joci fără țântă. Dar până la urmă, adică joc fără țântă și am mai mulți kill-uri ca dânsii. Îmi place. Nu știu ce fac mereu asta, dar... Da. Sper să nu se bă nimeni. Nu e nimic. Nu i-am găsit pe mine acolo. Nu să-l ajut. Nu, asta n-are nevoie de ajutor. E ca el să bate. Așa. Trebuie să lăsat acolo mori eu. Da, 72, am făcut și un asist. Da. Am 2 asisturi. Așa. Sper că am bani de armă. Am bani. Nu iau armă cu scope, pentru că nu vreau să... Că mor așa repede. De data chiar dacă am făcut un kill, puteam să-l omor și pe doilea, dar trebuie să pun pe crouch. N-ați acolo așa un smoke. Nu că ar fi nevoie, dar... Mamă. Și dacă nu mă credeți, v-am arătat la începutul videoului. Da, am murit, mi-a băgat țânta în cap. Am arătat la începutul videoului că chiar nu joc cu țântă și vă pun pe video și șterg pe video. V-am arătat la începutul meciului. Dacă vreți să vă mai arăt o dată, mă stați puțin. Control. Țintă 0. Dacă vreți, tot la 0 dar dau așa, dacă nu mă credeți. Da, asta... Ce faci? Bun! Mă, joc cu băiatul. Da, pe ăsta-i... Doamne, iartă-mă și copil. L-a bătut pe unul și se crede mare jucător. Adică dacă pierde în runda asta din cauza lui, el bat. Da? Am pierdut. Băi. Bă, slabule, ai level 13 și ești un slab de că s-a născut tot familia ta. Da, din cauza asta n-am flash. A pierdut o rundă din cauza copilul ăla. A, te-ai pricalit. Mamă, s-o zghine. Mamă, fără să-l văd, am dat cap. Încă nu mă așteptam că iasă, dar... Nici pe asta nu mă așteptam jos, lângă perete. Bravo, stai lângă bombă. Ghini... Nu zic că fost la silanță așa la... Mamă, cât de bun e jucătorul ăsta, a fost la echipa adversă, că crede prea bun și vrea să-i ajute. Tot dacă am câștigat înainte. Cât de slabă un pus și... Așa ne-a tot. Data asta n-am bani, așa că cred că stau mai în spate, pentru că n-am bani de armă cu scope. Nu spune cu aruncat, mă gândeam cu aruncat armă cu smoke. Cu scope! Nu știu, cu smoke. Nu, poate să ne-a furat tehnica mea.
Da? E jos. Să ajut. Ba nu, sus. Dar nu înțeleg unde-s. Asta e ceva pe alt. Stai, nu ieși. Dau așa un flash. Спасибо. A rămas pățănașul ăsta foarte slab. Ce-am zis eu? Pățănaș, ești slab. Slab. Te crezi foarte bun, dar în realitate ești cel mai slab om. Da, v-am spus, cel mai slab om, în realitate. Da, un smoke acum. Bine că am măcar armă cu scop. Și nu iară stau cu armă fără. Îmi flash-ul în față. Omorât. Nu, au rămas 2-3 slăbănoși. Vezi că acolo era. Acolo știu că era, sau? Păi ar spune că e bine să mă duc singur. Dar că am intrat și eu tank. Așa. Yes! 13 kill fără... Da. Am 13 kill fără țântă. V-am spus, nu, dacă vrei să te joci și știi că ești bun, poți să te joci fără țântă, cum am făcut eu și chiar am jucat fără țântă. N-am avut țintă și tot până la urmă am câștigat. Și vom mai juca un deathmatch, pentru că video ar fi prea scurt și ce sună tot fără o țintă. Foarte bine, foarte bine. Puteau să fiu și pe locul 1. Ca deschidem și cutie. Vom lua și un Fable. Poate îmi pică ceva pe video. Nici Tecno ăla nu mi-a picat. Da, nici Tecno ăla nu mi-a picat. Dar mi interesant cât costă Tecno ăla. Legendary, mă tem. Da, Legendary 18, mamă, e bun. Vom juca deathmatch. Acum cred că o să fie foarte greu pentru că o tăți o să aibă arme bune, mulți o să... Nu că arme bune, dar o să iasă câte mai mulți, chiar dacă acolo le-am bătut tot, așa mai mulți am bătut, dar o să iasă așa și o să fie mai greu. Vom lua arma asta care e prea șmecheră, azi mi-am cumpărat-o, deși m-am blocat, da. Chiar dacă e cu scop. Și eu, adică asta încerc să joc fără scop. Mi-am luat cap PvP-ul, ok. V-am spus, eu mai chiar joc fără țintă, așa că să nu spuneți că m-am cădut la bit, că am dat capul ăla, că n-am consecință sau dacă am dat cap. Aha, mai trage. Așa, o să mă pun pe crouch, o să stau așa. Nu, bine, hai, gata, nu mai stau așa. Ora. Cum s-a văzut.
Da. Am spus, cred că o să fie mult mai greu. Pentru că o să fie mult mai greu. Pentru că ies mai mulți. Da. Sper că s-ar putea să se audă chiar... Ba nu s-a să... 20, măcar bine că am murit acolo. Mă disrețirem de cap. Săracul băiat. Mamă, nu i-am numerit capul. Da. Încercat. Că ăsta tragi în spate, bine. Bine, ok. Da, n-am avut să fac 29, i-am dat. Mă mulțumesc să fac și 10 kill-uri. Mă mulțumesc, încă asta e mulțumit. Da, pe aici. Și încărcăm. Da, de lamă! Nu mai vine tot pe aici, pe la noi. Să mă încerc să ne mor. Am dat 39 pe mine. Da! Unde? Bă, cum pe amândoi ne-au omorât? Da, intră tăți peste noi! Că nu, bă, nici pot spawna și pentru ăștia peste tine. Dar vine încoa să-ți dau lamă. Da. Suntem 3 la 3. Nu se blocase. Da. A fost mulțumit să fac și 10 kill-uri. Știam acolo. Spate. Cam 9 kill-uri, fac 10. Hai că fac 10. Tot cap și m-am 7 vieți. Mi-a dat. Așa să aud. Băieții joacă bun. Da. 89 am dat. Cât? 89 și trebuie să-mi dau un mini-hit. Da, și nu s-a pus hitul ăla. Gata. Dar cum îmi dau ăștia așa mult damage? Când eu îi dau 7 viață, mi-a dat... Nu am lăsat cu 7 de viață. Da. Am 11 kill-uri, mă mulțumesc cu 11 kill-uri. S-a avut ținta, cred că făcea mult mai multe. Da, mă mulțumesc, adică eram 2v2. Da. Vedem ce mi-a dat 15, ok, foarte bine.
Și eu aici am fost Aurel și vă spun pa!